Așa, da. Doamne, ce intră asta? Mă rog, bine ați venit la un nou serie, dacă pot să zic așa. Mă rog, oare ce să... Deci, cum să jucăm, mai cum îi zic eu, cu G-Point. Așa. Acum, nu tot ce să indică că e și corect. Mă rog. Da. De ce toate caracterele? Deci, de fiecare dată când intru pe un hobby ceva, văd un caracter de genul ăsta. Adică enervant și bine. Pentru unii nu e deloc enervant. Am dat de români pe server. E bine, am dat de români. Mă bag la... Mă bag la un alt mod, dar dacă e corect. Dacă e și modul corect, nu știu. Nope. What? Le pare mie sau ăla are hacker? Bro, ăla are hackeri. M-am băgat pe modul meu preferat. Da. Eu sunt singurul care n-are nici măcar un nume dat pe contul. Deci, pentru cei care joacă în modul ăsta, deci, când ești în spatele acelei persoane, ori poți să te uiți așa la ea, ori când ești cu spatele, apoi spamezi butonul ăla de shut. Da, eu așa fac, eu nu prefer să mă întorc așa. Nu ne zic că trebuie să fac, dar ok, eu fac atunci. Da. O să pun pauză. Ok, am revenit. Fuck. Mă rog. Te rog să nu fii eu primul, că voi fi mort. Deja că pe mine mă dă mereu primul ăsta. Sunt mort. Te rog, stai. Da, v-am zis. Uite, eu nu am încredere. A mers. A mers. Nu cred. Ok. Deci, voi face asta, voi face asta. LOL. Pun pauză puțin. Gata, am revenit după 20 de minute. Și că thank you. Da, cred că e pana de 56 de uni. No. Voi ați văzut unde... Bine, cred că nici măcar n-ați putut să vedeți. Mă rog, o să intrăm pe un hobby sau da, hobby și pot să revin. Ok, am revenit. Hobby cu 400 și ceva de nivele, am înțeles. Mama, dacă trebuie să urc. Dacă pot să fac de vreo 9 minute sau 8, 5 minute, hai 5 minute, 5 sau 4 minute, hai 5 minute, las 5 minute jumate. Nu, mama, da, am lag. Am cam un lag, să zic așa. Nu, bine, nu, mama era să cad acolo. Bun. Nu, da, mi-a apărut badge-ul ăla acolo și... Da, mâine o să fac... Mâine o să fac și un episod din serie. Adică, na. Enervant.
din seria pe care v-am promis, pe care o fac, seria cu Mortal Kombat. Mamă, frate, dar doar eu observ că e prea enervant jocul ăsta sau mi se pare mie? Mă rog, o să pun pauză când trec. Ok, guys, am reușit să trec într-un final. N-am dat skip pentru cei care nu mă crezi. Uitați-vă acolo la skip remaining. Am înțeles. What? What? Da. Da. Mă rog, cred că vom încheia cel puțin aici, sau? Mai fi un minut, ok? Un minut jumate. Un minut și după 30 de secunde. Mult de mele, nu, frate. La 6 și 30 de secunde o să încheiem videoclipul, fiindcă deja mi se pare cam prea lung. Așa că, da. Nu! Deci, câteva secunde. Mă rog, cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Pa! Și nu uitați să dați like.